eu sunt Fred și astăzi eu o să fiu subiectul vlogului, deci hai să începem. Acum am puține emoții, da. Știi ceva? Nu-i panică, man. Mai am și doi fisoi frați. Haideți să vi arăt. Unul este Tom, care este cel mai neastâmpărat, și celălalt se pare că este plecat. N-a venit. Urât din partea lui. Foarte urât. Când aud de masă, sunt foarte la stăpânii mei să văd ce o să-mi dea de mâncare în acest moment. Haideți să vedem. Da, eu că n-am aflat ce mănâncă stăpânul meu, dar cu siguranță ceva delicios. Am primit cordon bleu. Da, e bun și ăla. Acum spăl. Se pare că lui Tom nu i-a trebuit mâncare, el a fost captivat de lumea viselă. Eu sunt Tom, nu-i panică, man, sunt foarte satur. Hei Tom, nu tu ești subiectul principal, eu sunt. Eu fac vlogul, nu tu. Și ce-i? Spune Fred, ce-i? Hai să te... Se pare că m-am acoperit butoarea cu lemne. De ce? Pentru că trebuie să fie căldură? Mine mă interesează, pe mine mă interesează să stau sub domnul, să dorm. Nervos, stai cu coada, protestează și ea. Cât de sătul, îmi place să stau relaxat. Mai am noroc, mai mă mângâie cineva. Dar, de obicei, îmi place să fiu mângâiat numai când vreau eu. Nu sunt ca celălalt frate al meu, Tom. Eu sunt Tom din nou. Mie îmi place să îmi dat atenția numai mie. Da, Tom, să fii săcăit tot timpul. Hai, lasă. Nu-i panică, man. Păi uitați, când ați fost voi plecați, Fred și-o dat urmă. Stai locului, că nu v-am lovit și învață să vorbești, Tomie. Doar coada este puțin nervoasă. Ia uite. Nu mă mai jigniți, că nu-i panică. Coțile noastre protestează. Dragilor, eu am fost Fred. Intrați, cel mai important, pe canalul lui Dorian. Nu știu ce vorbesc. Intrați pe canalul lui Dorian și dați un subscribe. Nu știu să vorbesc, că abia acum m-a învățat Dorian să vorbesc românește. Sau să dați și un like sau ceva de genul ăla, cum eu zice. Eu am fost Fred. Dacă mai vreți episoade cu mine, spuneți-mi în comentarii. Chiar îmi place.